Hai lei! Fă twerk! Rupeți curul, da, că Dragoș te-a dat cu safteaua. Rupeți oaza. Așa, fata mea. Rupi părul ăla. Bate-te cu palma pe sticur, că Dragoș te-a dat cu un tun. A venit racheta de 100 de euro. Să vezi ce te sparge ANAF-ul. Așa-ți dă ANAF-ul, da? O să-ți oaza. Nu se uită Dragoș la bani. O să ai mai dușmani. Vine greu și te arde. Îți faci program pentru parale. Să moară măicuța mea. Dacă știu ce să mai zic. Na. Bă, Zahăre, te-am pupat, vezi? El va pupa pe voi. Da, mă, sună el. O spun eu mai târziu. Te-ți bun pe în echipa mea de dansatori. Din fund, lasă burta, aia e. Toate-te cu spatele. Rupi șoldul. Aia zi, Zahăre. Da, mă, da. Ai fi bun pe la vitrine cu intervenția. O las, nu mă ating. Bă, la parasat e bun, Zahăr, să meargă. E răi. Da chiar, bă, dansează ca Cornelia de pe taraf cu ei. Nu știu. Nu știi? Da, păcat. Io, ce cavolo. Na, ticule, na. Ia uite-o, ia-l. Vede la în ciorbă, dă-l. Să mă rog pe mine dacă nu-mi dau de șoldul nepea. Ești bună de balerină. Lider de mafie, Daro. Mafia există. Da, bă, da. Vedeți lider de mafie, hai Mafia lider. există. Rupe-te. Numai oameni normal pe fuplate. Minu al Zahăr. Ia uite-te. Mamă, ai face furori într-o crâșmă la satul, mă, mâncați aș pula ta, deci... La 50 în sus, tot e a tău, să mor eu, dacă nu fost tot ce... 50 în sus. Aia, gata, Nu știu, Zahăre. Bă, dacă închide n-am mai putat, puta. n-am mai putat Dansează și sport, cu să moră tecul, mama bă. dacă am mai pus sportul. Ia și Mai, tec în mai mână. fac eu ore în pulă cu Zahăr. Zice că de ce nu farmezi ore? Da, fu, bă! A rămas orfan să moară, mamă! Bă, ești prost, a rămas în mijlocul apei, futimaș! Ce fac cu ai? Vezi, am scris pula cu... Acum eu nu mai pot.